Solo băieții, sada de la nașul nostru, pentru cea mai frumoasă nașă, pentru cea mai frumoasă miresică și pentru toată lumea care se simte aici bine alături de Gianina Ciocăi. Vă mulțumesc frumos că sunteți alături și vă simțiți bine. Una, două, trei și... De la nașul, pentru cea mai frumoasă prințesă, pentru Antonia și din partea mea să-i dea Dumnezeu sănătate. Una, două, trei și... Solo,
faci ceva frumos, special, pentru mirii noștri. Să le dă Dumnezeu sănătate, să le cântăm și la botez. Că așa a promis, așa-ți promis. Să vă dea Dumnezeu sănătate multă, ia-uzi. Dacă te măriți cu mine, am să te duc în boală, că așa-ți face bine, nevasta de om bogat. Dacă te măriți cu mine, am să te duc în boală, că așa-ți face bine, nevasta de om bogat. Trăim viață de sultan, ca sultan. Și invit pe colegul meu, pe Costi, să facă un program așa frumos, cum numai el știe. Mulțumim frumos! Să vedem că vă simțiți bine! Mulțumim frumos! Invităm pentru nașii noștri la o jiană special din partea lui Florin și toți invitații din această seară, hai să facem o jiană frumoasă alături de Renuț de la Sibiu.